Pământ. Pământ tăcut. Tăcută, cu pielea prăjolită, cu statura goală, iertare, Hiroshima. Iertare pentru fiecare pas ce atinge o rană, rupe cicatrice. Iertare pentru fiecare privire ce chiar de-i mângâioasă doare. Iertare pentru fiecare cuvânt ce tulbură în văzduhul în care îți cauți copiii. Noroadele de prunci pe veci pierduți, mormânt inexistent, vânt, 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 vânt. Și glasul lor, acum încet sunând, din zi în zi mai stins, numai în amintire, o cimitire. Inexistente, inexistente. De vrei să plângi, să nu poți strânge în brațe măcar o urnă, un mormânt măcar. Unde ți-i sprunci, Hiroshima? Poate în oceanul de argint nepăsător, poate în cavoul infinit al cerului, sau poate chiar pe acest pământ pe care îl calc. Fie ce pas ce îl fac, îl fac cu teamă. Fie ce palmă de pământ ascunde un catafalc. Parcă a strigat pământul, călcat de mine, mamă! O, arg, dă-mi văzduhul de desmalți, să fiu ușor ca tine să mă înalți, să nu ating cu pasul nici o rană, să tai aripa-mi cerul îngerește, dar scăpărând din miile-i de rând, se apropie de mine Hiroshima, se apropie și se înclină lin și face semn. Poftește, prietene, și vezi ce-a fost. Ce e? Și povestește.